După ce au stat acasă aproape 3 luni și au studiat online, elevii încep cursurile în clase. La nivelul județului Buzău, majoritatea școlilor sunt pregătite pentru a primi elevii în clase. În localitățile în care sunt puține cazuri de COVID, adică se încadrează în scenariul verde, toți copiii merg fizic la școală, la grădiniță, ciclu primar, gimnazial și liceal. În funcție de situația epidemiologică, se vor hotărâ și scenariile în care vor învăța elevii buzoieni. Scenariul verde pentru o rată de incidență mai mică de 1 la 1000 presupune prezența fizică a tuturor elevilor la școală, de la preșcolar până la învățământul post-liceal. Deci toată lumea este prezentă. Scenariul galben, care este pentru o rată de incidență cuprinsă între 1 și 3 la 1000, implică prezența fizică a preșcolarilor, prezența fizică a elevilor de ciclu primar și a elevilor din clasele terminale, respectiv clasa 8-a și a 12-a sau a 13-a de liceu. Cea de-a treia variantă este scenariu roșu pentru o rată de incidență mai mare de 3 la 1000, care implică prezența fizică a preșcolarilor și elevilor de la învățământul primar. Și atât. Iar peste 6 la 1000 deja avem localitate carantinată și școlile sunt închise. Potrivit raportării, la rata de incidență de luni, 1 februarie, 6 localități se încadrează în scenariul galben: Amaru, Brăiești, Buda, Cilibia, Pogoanele și Valea Salciei. În aceste 6 OAT-uri funcționează 7 unități de învățământ. Pogoanele are 2 licee, unul teoretic și unul tehnologic. Deci în aceste 7 unități de învățământ, dacă se menține această rată de incidență, în aceste unități de învățământ se vor desfășura activitățile conform scenariului galben, respectiv preșcolarii, ciclu primar și clasele de final de ciclu, clasa 8-a și clasele a 12-a și a 13-a. Potrivit inspectorului general, școlile sunt pregătite din punct de vedere sanitar. Suntem pregătiți în toate unitățile de învățământ cu materialele sanitare necesare, respectiv dezinfectanți și măști. Dezinfectanți și măști au fost achiziționate de inspectoratul școlar, constituind la nivelul fiecărei unități un stoc tampon de avarie, și am avut 4.800 de litri de dezinfectant distribuit proporțional în toate unitățile și 580.000 de măști, la fel, distribuite proporțional. Și la școala cu cei mai mulți elevi din municipiu, școala numărul 11, pregătirile pentru primirea elevilor în clase, în cel de-al doilea semestru, sunt pe ultima sută de metri. Suntem pregătiți să primim cei aproximativ 2.000 de elevi în bune condiții pe data de 8 februarie. Așteptăm astăzi și precizările în Ordinul Comun de la Ministerul Educației Naționale și Ministerul Sănătății. Am luat toate măsurile încă de la începutul acestui an școlar pentru prevenirea infecției cu SARS-CoV-2. Au fost stabilite acele trasee. De asemenea, la intrarea în fiecare sală de clasă au fost montate dispensere cu dezinfectanți. Deși încă se execută lucrările incluse în proiectul de reabilitare energetică implementate de primărie, atât în interiorul clădirilor cât și în exterior, până luni totul va fi pregătit pentru primirea elevilor în siguranță în clase. Am avut proiectul de reabilitare energetică a acestui local, da? Au fost înlocuite caloriferele, da? Am montat centrală termică, de asemenea instalația electrică a fost schimbată. Avem căldură la școală, deci așa cum am spus, elevii au toate condițiile pentru a începe școala. Dar cu respectarea tuturor măsurilor de prevenire și răspândire a infecției cu SARS-CoV-2. De asemenea, conducerea primăriei dă asigurări că elevii vor avea căldură în sălile de clasă. Am avut discuții cu directorii unităților de învățământ din municipiul Buzău.
Cea mai mare problemă e legată de asigurarea agentului termic, pentru că trebuie să ne asigurăm că lucrurile vor decurge conform planului. În acest moment suntem cu ultimile reglaje, ca să spun așa, la noua centrală termică de la Liceul de Arte. În rest, toate celelalte unități de învățământ au fost dotate cu centrale proprii. Nu avem semnale că sunt probleme. Chiar ieri am avut o discuție cu doamnele și domnii directori, astfel încât să ne asigurăm că de luni nu vor fi probleme. Așadar, de luni, clopoțelul va suna pentru aproape toți elevii din școlile din județ.